Bună dimineața, bine ați revenit la mini-proiectul nostru cu Punto. Astăzi o să instalez o chestie care va duce acest interior 20 de ani mai aproape de era noastră, și anume un ecran cu Android Auto și Apple CarPlay, care este universal. Deci puteți să-l puneți pe absolut orice mașină. Absolut orice mașină, puteți să-l puneți pe bicicletă, puteți să-l puneți pe absolut orice. În teorie nu are nevoie decât de niște curent pe Type C, deci poți să-l pui la orice. Găsiți linkul în descriere și hai să facem un unboxing. Dacă vreți să cumpărați o astfel de mașină, adică veche, este foarte important să o verificați înainte. Pentru asta aveți un link în descriere pe care, dacă-l urmați, băgați codul TRIP20, aveți o reducere substanțială de 20% la un raport car vertical. Îți spune tot. Unde a fost înmatriculată, de câte ori a schimbat proprietarii, dacă a fost lovită, dacă are kilometri reali, tot istoricul mașinii, indiferent de țara din care vine ea. Deci dacă vreți să vă cumpărați o mașină, trebuie neapărat să dați click pe linkul din descriere, sau dacă știți pe cineva care vrea să-și cumpere mașină, sfătuiți-i să o verifice înainte. Așa arată scula noastră de astăzi. Să facem un unboxing scurt înainte. Ăsta este ecranul, care are un format foarte frumos, mi se pare mie, cu cameră de bord integrată. Avem aici cameră de marșalier. Asta nu o să o punem momentan, pentru că vreau să încerc să găsesc una care stă mai frumos, nu așa prinsă în șuruburi, mi se pare nașpa așa. Dar ai cameră de marșalier integrată în pachetul ăsta. Aici un cablu jack pentru a băga la auxiliarul mașinii, dacă mașina are auxiliar. Ai aici un cablu pe care poți să-l conectezi direct la siguranțe, să-i dai curent pe Type-C și aici să pui auxiliarul. La fel, ai încă o variantă de a conecta ecranul la brichetă, cum o să facem noi acum. Brichetă plus cablu Type-C plus auxiliar plus USB. Cam atât este în pachet. Hai să vă arăt ecranul. Ăsta este ecranul, este de la Seiken. Am avut navigație de la Seiken și pe Fabia, avem și pe Focus, sunt foarte bune, o să vă las linkul în descriere. Pe spate avem o cameră de bord, avem intrarea Type-C aici, avem o intrare de video pentru camera de marșalier, un slot de card microSD și un jack de 3,5 mm pentru GPS. Dar o să-l folosim în mare parte pentru Android Auto și Apple CarPlay. Hai să-i dăm drumul, să-l instalăm, să vedem cât de simplu se instalează un astfel de ecran. Și l-am băgat la curent. Acum, pur și simplu, trebuie să te conectezi la rețeaua lui. Eu am făcut chestia asta și automat îți intră în Apple CarPlay, în cazul meu. Difuzoarele lui, n-ai nevoie de nimic altceva. Se aude foarte prost. Singura problemă pe care puteți să o aveți cu sistemul ăsta este să nu aveți unde să îl lipiți. El vine cu o bandă dublă adezivă aici pe fund, dar vine și cu găuri ca să poți să îl bagi în șuruburi undeva. Problema e că la punctul ăsta, spațiul ăsta de aici ar fi foarte bun pentru ecran, dar e cam adânc și nu încape ecranul. Trebuie ori aici undeva, sau pur și simplu să-i facem aici o platformă ridicată așa, pe care să punem ecranul ca să poată să vadă și camera de bord ceva, și o să stea aici undeva așa. Aici. L-am pus așa aici, momentan l-am lipit un pic. Nu e cea mai bună variantă, deși s-ar putea să fie o variantă foarte bună, dar e băgat la curent și cu un alt cablu, un Type-C, un alt Type-C, pentru că trebuie schimbată și bricheta asta, pentru că nu merge ăsta, nu. Asta pe care îl are ea nu încape acolo. Oricum, găsesc eu niște siguranțe și să-l conectez definitiv. Dar, până atunci, l-am pus așa un pic aici, ca să vedeți. Acum, ideea e să-i dăm aici la car din nou. Și dacă îi dăm acum camera, care e camera? Recorder, cred. E, uite că de-aia nu se vede foarte bine, deși asta, cablul ăsta în față. Asta e problema. Chiar și așa se vede mai mult bord decât afară. Apple CarPlay, hai să-i dăm pe Waze și să facem chestia următoare. Închidem mașina, se închide și asta, în 5 secunde se închide și s-a închis. Da, și acum putem să facem chestia următoare. De exemplu, vii la mașină, intri în mașină, așa. Am pornit mașina, pornește și ăsta,
face un chirp chirp de ăsta chinezesc așa, da, e. Și ar trebui să treacă direct pe Apple CarPlay. Acum s-a conectat telefonul automat și a trecut direct pe Waze. Hai să-i dăm aici aproape, dăm go now. M-am chinuit un pic și am reușit să-l pun. Aici nu mergea pentru că se vedea și prost, nu mergea nici camera de bord, nici nu puteam să bag auxiliarul, era mai naș. Și am pus aici o montură de asta de GoPro. Am scos talpa lui și am făcut aici o serie de monturi de GoPro. Și asta vine așa aici. Și asta este montarea semi-definitivă, să zicem. E pe mijloc frumos așa. De la volan se vede foarte frumos. Trebuie să văd cum fac cu cablul ăsta. Asta probabil că o să-l montez mai definitiv de atât. Și cu astea în spate aici să văd cum fac să nu mai stea așa nașpa. Aici sunt trei fire, vedeți? Curent, audio și mai e unul. Ia să vedem ce face acest cablu. Băgăm un mașalier și avem cameră de mașalier. Și foarte... foarte responsiv. Imediat apare. Hai să vă arăt camera. Și e pusă aici. Nu e cea mai bună variantă, dar partea mișto e că vine în pachet cu ea. Aici trebuie să rezolv cu cablurile alea, că se văd destul de nașpa afară. E așa un setup foarte provizoriu, pare. Nu-mi place cum arată. Dar cert e că acum te poți urca în mașină și navigația merge, toate bune și frumoase. Este și conectată la radio aici. Faza mișto e că poți să dai sunetul pe difuzorul lui, are și un modulator FM, bai dai pe cățetestul aici, 87,5 de exemplu, și se aude pe radio, deci poți să scapi de un fir, ceea ce ar fi mai bine, dar se aude mai prost decât pe auxiliar sau pe Bluetooth. Dacă ai la ăsta Bluetooth, poți să dai pe Bluetooth. Și faza e că acum, dacă este conectat la auxiliar sau la Bluetooth sau la FM, trebuie să-i dăm muzică. Și are și cameră de bord, care se vede foarte bine. Când facem mașalier, are cameră de mașalier. Îi dăm pe Apple CarPlay, cum mergi de obicei. Și să încercăm să parcăm undeva. Știți că nu merge servo, așa că o să fie mai greu să parchez cu o singură mână să-și filmez. Faza nașpa e că nu e atât de wide camera pe cât mi-ar plăcea. Și e destul de jos. Nu vezi neapărat bara. Că nu este atât de folositoare pe cât mi-aș fi dorit. Dar cert e că se vede. Dacă ai o mașină în spate, poți să o parchezi altfel. De exemplu aici când o bag în curte. De greu să-mi dau seama cât mai am până la mașină. Da, uite, hai să zicem așa. Și mai am ceva. Adică dacă ar fi fost mai wide, ți-ai fi dat seama mai ușor. Cam așa se vede. M-am îndus la ochi așa. Deci na, camera e folositoare și nu prea. Și cam asta este videoul de astăzi. Mai am un pic de umblat la sistemul audio, mai ales că navigația nu e pusă chiar 100% cum mi-aș dori eu, dar e și foarte greu de făcut un upgrade, cum am făcut la celelalte mașini, pentru că e mașina veche și nu sunt foarte multe variante aftermarket. Asta este și partea mai ciudată la mașina asta, dar mie îmi place că nu mai vezi astfel de proiecte. V-am zis, o să vină și alte proiecte mai
scumpe și mai interesante și mai mainstream, să zicem, ca asta, dar ăsta este un proiect de joacă pentru mine. Trebuie să schimbăm boxele și să punem efectiv boxe pe spate și tweetere pe față, pentru că nu are. Și după asta putea să audă cât de cât decent. Asta pe partea de sistem audio. Și eventual poate schimbată camera de pe spate cu una mai wide. Găsiți în descriere toate link-urile de care aveți nevoie și noi ne vedem la următorul episod. Pa!